Răceți înaunecă, apoi beatul intră puternic. Liniște în arenă, toată lumea așteaptă. Se aprind luminile, se deschide meciul și dintr-o dată Airam! Dar în seara asta nu e doar un meci. E energie, e respect, e comunitate, e spectacol. Și când încep să cadă cadurile, se schimbă tot. Asta nu mai e doar o rundă, asta e noaptea comunității. Airam, Airam, Airam. Airam, Airam, Airam. Airam intră în meci, toată lumea e atentă, se simte energie din prima secundă. Nu contează cine în față, nu contează cine câștigă. Când comunitatea se adună, arena se ridică, primul cadou cade, bum, bum, al doilea vine, bum, bum. Și când vezi ce se întâmplă, zic, stați puțin, ce meci e asta? Cadouri mari peste cadouri, ecranul parcă nu mai respiră, iar comunitatea privește cum fiecare secundă se transformă în istorie. Ding, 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 începe runda. Airam înaintează, publicul strigă Airam, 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 Airam. Și indiferent cine e de partea cealaltă, Airam pentru fiecare cadou, Airam pentru fiecare susținător, Airam pentru fiecare om care a intrat în meci. Pentru că atunci când comunitatea se unește, nu mai e doar un meci, e un moment. Airam, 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 soacă a trimis baba. Dar nu e rău, încep maximul. Comunitatea asta nu se oprește niciodată. Bum, bum, cadourile cad, bum, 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 bum. Publicul e în delir, bum, bum, bum. Airam un meci, energia urcă și fiecare secundă devine un film. Reflect, bum, bum, cadourile cad, bum, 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 bum. Publicul e în delir. Airam un meci, energia urcă și fiecare secundă devine un film. Respect, respect pentru meci, respect pentru fiecare om care a fost aici. Cine a dat respect, cine a susținut respect, cine a stat până la final, respect. Asta e comunitatea Airam. Și apoi începe ploaia, nu ploaie de apă, ploaie de cadouri. Unul apare, apoi altul, apoi încă unul. Și chatul nu mai ține pas, numele se aprinde, ecranul se umple, publicul reacționează. Iar Airam rămâne acolo cu energia sus, pentru că știe că fiecare cadou nu e doar un cadou. E un mesaj, suntem aici cu tine. Și pentru fiecare om care a intrat în joc, Airam poate spune un singur lucru: măci în comunitate fără pauză, cadou după cadou, toana se auză. Airam pe beat, ridică volumul. Comunitatea cera și sira, de energie. Comunitatea agită energie, comunitatea. Și când începe meciul, toți sunteți în parte din show. Nu contează echipa, nu contează numele, nu contează cine a trimis mai mult. Fiecare gest contează. Așa că pentru toți cei care au fost acolo, respect! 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 Și poate peste timp o să uite cine a dat primul cadou. Poate o să uite scorul, poate o să uite câte runde au fost, dar nu o să uite atmosfera. Pentru că au fost acolo împreună, au râs împreună, au susținut împreună, au făcut gălăgie împreună. Și asta face o comunitate adevărată. Nu doar cadourile, oamenii din spatele lor. Fiecare persoană care a trimis ceva, fiecare persoană care a stat și a privit, fiecare persoană care a spus un cuvânt bun. Respect pentru voi toți. Airam, Airam, Airam. Ridică volumul. Airam, Airam. Meciul ăsta a rămas în
Se face cu doi oameni în arenă și cu o comunitate care știe să susțină. Luminile se sting, dar încă se aud vocile. Și înainte să se termină, mă mii târnesești. Respect pentru toți cei care au trimis ca golul. Que fantasia é esta? E a fostra desmăcene câștigă. Despre energie, despre oameni, despre susținere, despre momentul în care o simt rumăci. Ne vie o amintire de tine, nu uiți. Și tanto, cine vrea întreabă, să-ți arăt în pache să ne ase. Răspunsul e simplu, ai rămas intrat în meci, iar comunitatea are Catarina. Judeata viitoare să fie și mai mare. Airam, Airam, Airam.